Stimați studenți, distinse cadre didactice, dragi părinți, că văd că sunteți în număr foarte mare, declar deschisă ceremonia de absolvire a Facultății de Sociologie și Asistență Socială din cadrul Universității din București, promoția 2016. Acum am onoarea în continuare să invit alături de mine la prezidiu de astăzi, în aplauzele dumneavoastră, desigur, pe domnul decan, profesor universitar, dr. Doru Buzdugea, pe domnul președinte al Senatului Universității din București, profesor universitar, dr. Marian Preda. O să vă rog să luați loc și vorbim imediat. Și aș vrea să continuăm aplauzele pentru conducerea facultății, prodecan, profesor universitar, dr. Gabriel Jderu, prodecan, conferențiar universitar, dr. Valentina Rujoiu, prodecan, lector universitar, dr. Smaranda Vitec, prodecan, conferențiar universitar, dr. Darie Cristea, director departament sociologie, profesor universitar, dr. Liviu Chelcea, director departament asistență socială, conferențiar, dr. Adrian Nicolae Dan. Și aș vrea să aplaudăm în continuare și celelalte cadre didactice, profesor universitar dr. Lazar Vlăsceanu, profesor universitar dr. Maria Voinea, profesor universitar dr. Sandu Dumitru, profesor universitar dr. Poliana Ștefănescu, profesor universitar dr. Vasile Dâncu, profesor universitar dr. Dan Dungaciu, profesor universitar dr. Radu Baltașiu, sper că nu greșesc, profesor universitar dr. Cosima Rughiniș, profesor universitar dr. Adrian Dușa, profesor universitar dr. Valentina Marinescu, profesor universitar dr. Mihaela Lambru, profesor universitar dr. Călin Cotoi, conferențiar universitar dr. Petronel Dobrică,
Conferențiar universitar dr. Ionel Sava, conferențiar universitar dr. Paula Tufiș, conferențiar universitar dr. Raluca Popescu, conferențiar universitar dr. Marian Vasile, conferențiar universitar dr. Laura Grunberg, conferențiar universitar dr. Gabriel Hâncean, lector universitar dr. Claudia Ghișoiu, lector universitar dr. Vlad Grigoraș, lector universitar dr. Alexandra Rusu, lector universitar dr. Claudia Câmpeanu, lector universitar dr. Cosmin Tot, lector universitar dr. Iulian Apostu, asistent universitar dr. Irina Zanfirache, asistent universitar dr. Mara Stan, secretar șef Monica Badea, secretar Claudia Dumitru, lector universitar dr. Monica Alexandru, lector universitar dr. Mirela Angel, profesor universitar dr. Eugen Blaga, conferențiar universitar dr. George Botescu, lector universitar dr. Mihaela Cozărescu, lector universitar dr. Aurelia Curaj, lector universitar dr. Sorina Dumitrache, conferențiar universitar dr. Hannibal Dumitrașcu, profesor universitar dr. Ioan Durnescu, lector universitar dr. Teodora Ene, lector universitar dr. Valeriu Fârțală, profesor universitar dr. Florin Lazar, profesor universitar dr. Livius Manea, conferențiar universitar dr. Elena Mardare, conferențiar universitar dr. Gabriel Mățăuan, lector universitar dr. Luminița Mihai, profesor universitar dr. Ecaterina Morar, conferențiar universitar dr. Gheorghiță Nistor, asistent universitar dr. Claudia Oprea, conferențiar universitar dr. Ana Rădulescu, lector universitar dr. Georgiana Rentea, asistent universitar dr. Mihaela Ștefan, asistent universitar dr. Marian Ursan, secretar Carmen Culea. Să știți că sunt surprins de ceea ce văd aici și de ceea ce ați reușit să faceți, drept pentru care vă mulțumesc foarte mult pentru efortul și munca pe care ați depus-o și mă declar încântat și în același timp mândru de toți absolvenții Facultății de Sociologie și Asistență Socială. M-am tot gândit ce aș putea să vă transmit într-un asemenea moment important pentru dumneavoastră. Am trecut și eu printr-un astfel de eveniment emoționant și știu ceea ce înseamnă despărțirea de colegi, despărțirea de profesori, știu ceea ce înseamnă emoțiile și incertitudinile legate de viitor. În același timp am trăit și sper ca și dumneavoastră să trăiți bucuria revederii la master din toamnă. Să vă spun oare că sociologia, asistența socială, antropologia, resursele umane sunt domenii importante pentru societate? Nu o să o fac. Știți deja acest lucru foarte bine, ați auzit-o de atât de multe ori încât aș risca să vă plictisesc spunându-vă din nou. Să vă spun ce vă așteaptă pe piața muncii, aș putea să greșesc. Societatea este atât de lichidă, cum spune Zygmunt Bauman, încât atunci când o luăm la bani mărunți, adesea previziunile ne scapă printre degete. Desigur, aș putea să vă spun multe astăzi aici
și chiar dacă este un moment emoțional pentru noi toți, vă rog să-mi permiteți să nu mă iau prea în serios. Așa că am decis să vă spun o poveste. Este povestea unui copil care în cele din urmă, sper, ar putea să fie și povestea noastră a tuturor. Când era mic, acest copil căuta să stea mereu cu oamenii mari, cu oamenii mai mari decât el și nu vroia să meargă la grădiniță. Nu-i plăcea să stea cu copiii de vârsta lui. Ca să-l convingă să meargă totuși la grădiniță, mama sa a discutat cu educatoarea să-l lasă să stea cu sora sa la grupa mare. Dar directorul școlii a observat ciudățenia și i-a despărțit, cum era și firesc. Atunci, în pauză, băiatul și-a convins sora să fugă împreună spre casă. A luat-o de mână și au pornit amândoi în goană, într-un moment de neatenție a cadrelor didactice. Copiii din școală au observat primii, au dat alarma, cum era și normal, iar la final s-au trezit cu o gloată de urmăritori formată din cele două doamne educatoare și colegii de grădiniță. Pe drum, în goana lor nebună, sora și-a pierdut căciula pe care au recuperat-o urmăritorii. Ajunși în curtea casei, băiatul din povestea noastră n-a vrut să se dea prins, ci s-a urcat în vârful casei, escaladând un burlan. Lumea, părinții, educatoarele, colegii de grădiniță, vecinii, cu toții încercau să-l convingă să coboare și cu greu s-a lăsat convins, după ce l-au asigurat pe băiat că va rămâne cu sora sa la grupa mare. Și așa au rămas o vreme. Acum, la sfârșit, trebuie să vă spun și morala acestei scurte povești. Căutați compania oamenilor mari. Căutați compania oamenilor de la care aveți ce învăța. Compania oamenilor care vă tratează ca egali, ca parteneri, chiar dacă teoretic sunt poate mai mari și mai celebri decât voi. Apoi, puneți umărul să schimbați realitatea atunci când nu vă convine și nu așteptați să o schimbe alții, care, în eventualitatea în care o vor face, o vor schimba după chipul și asemănarea lor și nu după chipul și asemănarea voastră. Ajutați-i pe cei în nevoie. Altruismul este una dintre trăsăturile cele mai nobile ale ființei umane și nu faceți precum băiatul nostru din nordul Olteniei care nu s-a întors după căciula sorăsii. Mergeți la grupa mare, urcați-vă pe casă. Înălțimea schimbă perspectiva. Lucrurile pot părea cel puțin diferite din vârful casei. Până la urmă, fiecare dintre noi are casa sa simbolică pe care trebuie să urce și de aceea sper ca fiecare să găsiți drumul pe care să urcați în viață. Acum mă adresez părinților. Lăsați-i să urce pe casă. La urma urmei au scăpat de școală. Lăsați-i să viseze. Plătiți-le o excursie în străinătate, la mare sau la munte. Aveți încredere în ei, iar ei vor simți sprijinul dumneavoastră și astfel vor trece peste momentele grele din viață. Iar peste ani, sunt convins, unul dintre ei, dintre cei prezenți la această ceremonie spectaculoasă, unul dintre cei care vor avea curajul să se urce pe casă, sunt sigur, va ajunge la microfonul acesta pentru a vorbi generațiilor viitoare. Tocmai de aceea vă urez tuturor succes în viață și să ne revedem cu bine. Urcați-vă pe casă! Mulțumim, domnule decan. Îl invit și pe domnul profesor Marian Preda. Domnule decan, stimați colegi, dragi studenți, onorați invitați,
Aș vrea să vă felicit în primul rând pe dumneavoastră, pe toți absolvenții, pentru faptul că ați reușit să treceți cu bine peste acești ani, să-i felicit pe părinți pentru că au avut, și pe toți cei dragi, pentru că au avut puterea să vă susțină emoțional și financiar în această perioadă, și să le spun că pot fi mândri de dumneavoastră. Ați absolvit cea mai importantă facultate de sociologie din România, o facultate modernă care s-a schimbat și se schimbă în fiecare an, cu fiecare clipă, credem noi, în direcția bună. Sigur că vremurile sunt cum sunt. Dacă ne uităm înainte, a ieșit nor, o să iasă și soarele din nou. Vremea și vremurile, vorba lui Eminescu, trec și toate-s vechi și nouă toate. Ce e rău și ce e bine te întreabă și socoate. Și asta trebuie să faceți dumneavoastră. Colegul meu, Doru Buzducea, vă spunea să vă urcați pe casă, pe o casă simbolică. Puteți să vă urcați și pe statul român, pe societate pe care noi n-am reușit să o schimbăm suficient și avem așteptări mari de la dumneavoastră. Puteți să urcați și în spate. În spatele acestei clădiri este Căminul Gaudeamus, care a fost gândit special pentru masteranți și doctoranți, și treapta următoare în devenirea dumneavoastră ar trebui să fie un master făcut la aceeași facultate, pentru că ați văzut că aveți ce să învățați și trebuie să vă profesionalizați mai bine la unul dintre masterele noastre și, de ce nu, unii dintre dumneavoastră la doctorat, la care vă așteptăm peste încă 2 ani. Înainte de a încheia, ar trebui să vă spun ceva care să rămână, un îndemn. Și după atâția ani de ceremonii, în care a trebuit să spun lucruri care să pară și să fie interesante, să fie reținute, m-am oprit la ceva ce am găsit la Margaret Thatcher, deși se pare că alții au spus-o înaintea ei, că vorba aia de la Grecia antică, nimic nu e nou sub soare. Și citatul acesta sună cam așa: ai grijă la gândurile tale, pentru că ele vor deveni cuvinte. Ai grijă la cuvintele tale, pentru că ele vor deveni fapte. Ai grijă la faptele tale, pentru că ele îți vor defini caracterul. Ai grijă ce caracter îți construiești, pentru că el îți va determina destinul. Noi am pus câteva pietre la caracterul dumneavoastră, dar depinde de fiecare dintre dumneavoastră ce veți gândi, ce veți spune, ce veți face. Sper să spuneți, să gândiți, să spuneți și să faceți ceea ce eu și colegii mei v-am învățat, să gândiți, să spuneți și să faceți ceea ce face Universitatea din București, ceea ce face Facultatea de Sociologie. Și să schimbați în bine România. Vă doresc succes tuturor! Mulțumim, domnule profesor Marian Preda. În continuare, îl invit să adreseze câteva cuvinte și pe domnul prodecan, profesor universitar, dr. Gabriel Jderu. Bună dimineața! Vă salut pe toți, domnule decan, domnule președinte al Senatului, dragi studenți, dragi părinți. Trebuie să vă spun că și eu sunt emoționat aici în fața dumneavoastră, sunt emoționat de fiecare dată, în fiecare an. Despărțirea de studenții pe care îi vezi în 3 ani de facultate nu este ușoară, nici pentru noi, pentru profesori, și pentru mine tot timpul revederile sunt foarte plăcute. De asemenea, sunt emoționat și pentru faptul că vorbesc pentru prima dată în postura birocratică de prodecan. Nu vă așteptați să spun lucruri foarte interesante. Însă, aseară am ajuns aici, m-a chemat domnul decan să ne gândim un pic cum va fi astăzi această adunare.
Și când am intrat cu mașina și am văzut aici sute de scaune, oameni care forfoteau scenă, m-am gândit în primul rând că ar putea fi venit, să fi venit cumva Andrei Rieu la noi la facultate. Pe profesorul Buzducea, îmi permis să zic Doru, ne cunoaștem de când eram asistenți și pe Doru îl știam mare organizator de gale. Dumneavoastră știți foarte bine că Gala Asistenței Sociale a devenit un brand al facultății. Dar pe voi, studenții, nu vă știam așa de buni organizatori. Vă felicit pentru această organizare. Pentru mine sunteți cu toții Andrei Rieu. De asemenea, trebuie să-l felicit și pe Doru, acest Andrei Rieu al asistenței sociale, al Galei Asistenței Sociale, pentru că a facilitat această festivitate. Astăzi, aici, în fața dumneavoastră, practic, avem Gala Facultății de Sociologie și Asistență Socială. Și acum să vă spun și câteva lucruri despre viață. Vă urez să aveți succes în viață și vă îndemn să aveți înțelegere pentru ce aflați în nevoie, dar și pentru animale. De asemenea, vă îndemn să vă urmați pasiunile și, important, cred, vă îndemn să fiți veseli. Experiența îmi spune că oamenii care zâmbesc au multe de câștigat în viață. Sunteți reprezentanții unor profesii de care societatea noastră are nevoie și am convingerea că informațiile pe care le-ați dobândit în facultate vă vor ajuta să reușiți în viață. Pentru că, în primul rând, profesiile sociale îi fac pe oameni să se adapteze mai ușor societății. Iar societatea noastră este foarte schimbătoare. Iar adaptabilitatea devine astăzi un imperativ. Când am văzut că statistica te poate ajuta să înțelegi viața socială, dar m-a ajutat să învăț și mecanică. În timpul cercetării mele postdoctorale despre motocicliști am făcut un curs de mecanici. Am învățat să repar motociclete. Oricum, în orice caz mi-am zis, e bine să mai ai o meserie. Îi felicit de asemenea pe părinții dumneavoastră. Sunt cei care v-au susținut, vă susțin și vă vor susține. Și le spun, aveți încredere în ei. Știu, este dificil să explicați cunoștințelor dumneavoastră care vă întreabă ce fac sociologii. Dar îmi vin în minte cuvintele unui profesor de-al meu, profesorul Lazar Vlășceanu, care spunea așa: tot ce ating sociologii transformă în sociologie. Se pot face utili în foarte multe domenii. Important este să aibă curajul să pună la lucru cunoștințele pe care deja le au despre om și societate. Închei prin a vă ura în stil motociclistic asfaltul uscat pe drumul vieții și să ne revedem cu bine. O să continuăm cu doamna prodecan, conferențian universitar, dr. Valentina Rujoiu. În primul rând, felicitări. Sunt foarte emoționată și eu mă aflu pentru prima dată în această poziție birocratică și administrativă. Vreau să vă spun decât câteva cuvinte. Colegul meu, Gabriel Jderu, a spus că este esențial să ne adaptăm în societate. Funcția adaptativă a EU-ului reprezintă una dintre cele mai importante achiziții pe care noi ar trebui să le dobândim și să le îmbunătățim în permanență. Consider că ceea ce se întâmplă astăzi însă în societate nu implică doar adaptare, implică și ceea ce se numește supraviețuire. Ori ca să putem să supraviețuim, mai ales că din când în când procesul acesta al vieții este un proces de rezolvare de probleme presărat cu situații de criză, eu vă doresc și vă îndemn, dacă deja încă nu v-ați format, deși fiecare ființă umană se naște cu această abilitate, să vă dezvoltați și să vă continuați o abilitate extrem de importantă, care este de fapt o trăsătură a personalității umane, și anume reziliența.
sau ceea ce în limbajul colocvial se numește psihologia învingătorului. Prin urmare, dragi absolvenți, nu vă doresc decât un singur lucru: să vă alegeți cu inima și cu mintea profesia, să vă alegeți cu mintea și cu inima partenerul sau partenera de viață și nu în ultimul rând să iubiți animalele. Pentru că succesul unei societăți, cultura unei societăți nu poate să fie cuantificată decât prin două mari comportamente pe care le au membrii acestei societăți. Prin modul cum se comportă față de persoanele vulnerabile, și nu spun asta pentru că sunt un asistent social, dar pentru că vulnerabilitatea umană ne poate forma această psihologie a învingătorului și nu în ultimul rând prin felul cum ne comportăm față de cei care nu sunt necuvântătoare, ele știu să cuvinte, dar care iubesc necondiționat animalele. Și nu în ultimul rând, aș dori să vă spun să vă fac o singură recomandare. Când viața vă oferă lămâi, nu vă rămâne decât să faceți citronadă. Și depinde de fiecare dintre dumneavoastră cum faceți această citronadă. Cu lămâie, cu zahăr. Să fiți sănătoși, să ne vedem cu bine la master, să terminați cu bine în primul rând acest mare examen al vieții voastre și anume examenul de licență. Și dacă suntem sănătoși și înțelepți, lucrurile se rezolvă de la sine. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumim! Îi mulțumim și doamnei prodecan și în continuare invit pe scenă pe doamna prodecan, lector universitar, dr. Smaranda Vitek. Se spune despre creierul uman că e făcut să funcționeze în absolut toate situațiile, mai puțin când ajungi pe scenă. Și acum e acel moment de declic. Așa că de pe 92 tot îmi petrec anii în aceste frumoase împrejurimi, dar le petrec pentru că îmi este drag și mă gândeam ce anume mă motivează în fiecare an de 16 ani de când am rămas alături de generații de studenți și mi-am dat seama că mi-e drag de voi, că mi-e dor de fiecare generație care absolvă, că mă bucur de fiecare dată când vă revăd. Am mai realizat că totul pentru mine pare să fie o joacă, inclusiv întâlnirea cu voi de astăzi, și asta face ca lucrurile să-mi fie mult mai ușoare. Dacă o să reușiți și voi să găsiți plăcerea și detașarea de a face ceea ce vă place ca fiind o joacă, s-ar putea să fie un pas așa spre succesul și spre creșterea voastră. Și sper ca de acum viitorul să fie cel pentru care vă pregătiți să trăiți, pentru că acolo vă veți petrece cea mai mare parte din viață. Iar pentru final, mă gândeam, n-am spus-o eu, a spus-o Coelho, Veronica se hotărăște să moară, nici nu sunt sigură că a spus-o așa, dar și sună un pic antagonic. Ideea este să fiți realiști și să vă doriți imposibilul. Mulțumim! Îi mulțumim doamnei prodecan, lector universitar, dr. Smaranda Vitek și în continuare îl invit pe scenă alături de noi pe domnul prodecan, conferențiar universitar, dr. Darie Cristea. Eu am mai multe foi aici, stați să văd. Deci asta e lista de cumpărături. Astea sunt rezultate la alegerile de mâine, dar nu vă spun. Eu le știu deja. Cei care mă cunosc știu că eu vorbesc foarte mult și sunt un om foarte plictisitor. De aceea, astăzi am zis să vă scutesc de această caracteristică și să vă spun doar două lucruri. Prima este să vă dau o armă, ar veni, că, într-adevăr, colegul Gabriel Jderu spunea că o să vă întrebe lumea, totuși, ce face un sociolog. Eu vă învăț ce să ziceți. Mă rog, ce faceți, asta e cu tot altă discuție. Voi să le ziceți așa, sociologul este un om care cheltuie o grămadă de bani ca să afle ce? Ca să afle ce știe toată lumea. Păi, asta facem. Dar acum de ce e important să știm ce știe și ce vrea toată lumea? Păi, vedeți, vi se spune că secretul succesului în viață e să știi foarte bine ce vrei. E foarte important să știi foarte bine ce vrei, dar e mai important, sau la fel de important, să știi ce vor ceilalți. Pentru că dacă știi ce vor ceilalți, o să știi foarte bine cum să obții ce vrei tu. Despre asta e vorba.
Pe de altă parte, vi s-a spus să căutați compania oamenilor mari. Și este foarte important și e foarte adevărată această idee. Vedeți că între oamenii mari pe care o să-i căutați există o anumită categorie care o să vă ajute foarte mult. Și anume oamenii care nu numai că sunt ei mari, dar vă pot ajuta pe voi să deveniți oameni mari. Și ăștia sunt importanți. Despre partea cu urcatul pe casă nu mă pronunț, nu mă văd în stare, nu știu. Mulțumesc! Mulțumim! Continuăm cu domnul director Departament Sociologie, profesor universitar, dr. Liviu Chelcea. S-a spus de mai multe ori cuvântul emoție la ce au vorbit colegii mei înainte. Împărtășesc și eu această stare în două sensuri. În primul rând, în sensul de colectivitate, de minte colectivă. Suntem aici studenți, părinți, prieteni, prietene, profesori. Am văzut și un cățel, e binevenit. Ăsta e un sens de moment deosebit, cel puțin pentru colegii mei și pentru mine. Al doilea sens în care împărtășesc sentimentul de emoție este acela de anxietate. Până acum o oră nu eram sigur că voi avea roba. Ieri a fost o zi foarte încărcată și domnul decan a instituit dress code și mi-era foarte frică să nu îl încalc. Mă gândeam care este sensul acestui moment și mai multe lucruri au venit în minte. Unul dintre ele este că voi, după examenul care va urma în următoarele săptămâni, la care vă dorim mult succes și, într-adevăr, sper să primiți excursia în străinătate de care s-a vorbit mai devreme, veți intra în cei 14% dintre locuitorii României care au facultate. Acesta este un lucru care vă va propulsa pe voi și pe mai târziu familiile voastre în viață, vă va da mai multe șanse. Sper ca acest privilegiu să vină însoțit de responsabilitate pentru ceilalți. Adam Smith, care este creditat cu inventarea liberalismului modern și care spunea că oamenii au o deschidere naturală către schimb, către comerț, către piață. Mai are o carte care se numește Teoria sentimentelor morale, care începe prin a spune că principala noastră grijă trebuie să fie bunăstarea celorlalți, că numai în felul acesta poate funcționa o societate. Și cred că este mult adevăr în ceea ce a scris în acea carte. În urmă cu aproape 100 de ani, Max Weber se adresa studenților de la Universitatea din München, a ținut două prelegeri, știința ca vocație și profesie și politica ca vocație. Sunt niște texte clasice. Unul din lucrurile pe care le spunea acolo se întreba care este sensul mersului la facultate. Ce trebuie să așteptăm de la acest moment din viață? Și spunea că știința poate fi mai multe lucruri, profesorii pot fi mai multe lucruri, poate să fie rolul de profet, pe care Weber îl respingea. Spunea mai degrabă că știința este o stare, este o chemare, este o curiozitate, este uneori și o profesie. Din punctul ăsta de vedere, odată ce ați trecut prin facultate, cred că veți rămâne cu această curiozitate de a înțelege lucrurile din jurul vostru, pentru a vă fi vouă mai bine și pentru a ajuta la avansul științei. Am să închei prin a vă spune, în ultima vreme am urmărit mai multe lucruri legate de un fizician, Robert Oppenheimer, și spunea că minimal unul din lucrurile pe care un student care termină o facultate trebuie să știe e să fie conștient de lucrurile pe care nu le știe.
E vorba aici nu de a vă spune că nu știți lucruri, în mod evident, ceea ce este văzduhul pentru păsări, apa pentru pești, este știința pentru voi. Asta e clar. Dar el spunea acest lucru în sensul în care un om care, pentru a împrumuta metafora lui Doru, s-a suit pe casă, este conștient de multitudinea nuanțelor și aspectelor care pot defini o situație. Voi, lucrând cu oameni, trebuie să fiți cu atât mai atenți la aceste lucruri, să și ascultați oamenii, nu doar să-i auziți, și să încercați să vă exersați capacitatea de empatie. Vă doresc numai bine și sper să ne revedem cât mai des. Mulțumim! Încheiem cu domnul director departament, asistență socială, conferențiar, dr. Adrian Nicolae Dan. Bună ziua! N-am asistat niciodată la o asemenea minunăție. Mă simt ca Neo din Matrix. Interesant moment. Sper că îl apreciați la justa lui valoare. Și trebuie să recunosc că dacă aș fi avut suficient timp la dispoziție, v-aș fi citit 2 interviuri. Dar n-am atâta timp la dispoziție, am spicuit din cele 2 interviuri. Fac o paranteză. Cele 2 personalități uriașe despre care o să vorbesc astăzi sunt 2 români care ne-au vizitat facultatea în februarie. Este vorba despre academicianul Solomon Marcus și despre profesorul Mihai Nadin. Și am avut curiozitatea să citesc 2 interviuri cu Mihai Nadin și cu Solomon Marcus. Spicuiesc acum din interviul luat de Mihai Nadin lui Solomon Marcus, care întreabă așa naiv cum făcea Solomon Marcus. Din păcate s-a stins din viață în 17 martie anul acesta, dacă nu mă înșel. Și întreba Solomon Marcus: spuneți-mi, m-a întrebat el naiv, chiar credeți că școlile și universitățile pe care le avem astăzi ar trebui închise? Și Mihai Nadin răspunde mai radical decât se aștepta: le-aș detona, ca să nu rămână nici măcar o urmă a mediocrității pe care o produc și o încurajează. Să încercăm să nu producem mediocritate și chiar să rămânem în frunte ca una dintre cele mai importante universități din țară, dacă nu cea mai importantă, și cele mai importante 2 facultăți din România. Nu trebuie să vorbim numai de succes, ci trebuie să vorbim și de părțile mai puțin plăcute ale aspectelor educaționale. Și se întreba Solomon Marcus de ce eșuează școala câteodată în educarea tinerei generații. Răspunsul lui este o paralelă cu matematica. Probabil că știți că el a fost un mare matematician și a cochetat și cu teatrul, o personalitate polivalentă, și el zice în felul următor: cuvântul caracteristic matematicii este teorema. Ei bine, etimologia cuvântului din limba greacă înseamnă spectacol. Cu alte cuvinte, la greci, teorema a apărut ca o formă de spectacol. Iar spectacolul, spune Marcus, are o definiție alarmant de simplă. Spectacolul este numitorul comun în orice profesie. Fie că ești preot, fie că ești sociolog, fie că ești asistent social, fie că ești actor. Trebuie să știi să reții atenția. De aceea eșuează școala, pentru că mai mulți oameni de catedră îi plictisesc pe elevi în loc să le captiveze atenția la ore cu resursele pe care le au la dispoziție. Haideți să fim profesori, haideți să fim dascăli, haideți să fim buni pedagogi, haideți să fim oameni de caracter, haideți să fim oameni. Și dacă trebuie să ne dăm jos de pe casă, ne vom da jos de pe casă.
Din punctul meu de vedere, și cred că nu este numai al meu, marii actori din sfera educației, mă refer aici la societate, familie, școală, sunt într-o perpetuă derută. Societatea de consum ne domină cu amăgirile sale și, cum zicea Solomon Marcus, tinerii și oamenii din ziua de azi sunt consumați și nu mai consumă. Părinții sunt prea preocupați să fie supraprotectivi și uită de fapt să mai fie părinți. Și cum zicea Mihai Nadin, nemai având timp să fim părinți, cumpărăm substituiri. Ca să-l parafrazez și să mă refer la breasla noastră, nemai având timp să fim profesori, vindem substituiri. Și o să închei cu două citate, atât din Mihai Nadin cât și din Solomon Marcus. Multitudinea de simplificări din jurul nostru nu reprezintă altceva decât un proces de limitare a individului. Deși sloganul zilei proclamă puterea individului, realitatea este alta. Libertatea e limitată din ce în ce mai mult, puterea a fost transferată celor care controlează masele și plătesc pentru putere cu iluzia prosperității. Și ultima frază, și va trebui să o reținem pentru mult timp de aici înainte, dacă vrem o lume mai bună, spune Solomon Marcus, trebuie să o facem. Nimeni nu ne va da cadou lumea așa cum ne dorim noi. Vă mulțumesc! Dragă generație de suflet, după atâtea discursuri bune, nu știu cu ce aș mai putea continua și mă gândeam la altceva, o topică inversată. Ce gândesc părinții voștri în momentul acesta? Sunt convins că sunt atât de puternic, empatici cu voi, că astăzi am să o dată cu voi. Ce ați spune părinții? Oare a meritat? Îl văd fericit, mă bucur pentru el. Ei, dar acum începe greu. Să vedem ce-o fi de acum încolo. Oare a fost o alegere bună? E bine, am eu răspunsul. Categoric, da. Sunteți în facultatea, așa cum s-a mai spus, cea mai mare din România, cu cea mai mare producție științifică. Universitatea este în top 500. Top 500 poate părea mult. În schimb, tot 500 înseamnă 3% universități ale lumii. Iar noi suntem acolo, 300 și ceva, nu mai știu exact, în acest top. Deci suntem sub 2% în topul mondial. De asemenea, avem o gamă largă de specializări. Management, resurse umane, marketing, publicitate, devianță, probațiune, asistență socială, comunicare, etc. Domenii care sunt căutate pe piața forței de muncă și domenii care, practic, se vând foarte bine. Așadar, calitatea studentului de la sociologie este una amplă, iar adaptabilitatea pe piața forței de muncă este de asemenea lărgită. Dintr-o altă optică, pentru cei care au modulul de pedagogie absolvit, cred că nu există facultate în România mai generoasă decât sociologie și asistență socială, pentru că vă dă posibilitatea să puteți lucra în învățământ predând calificat 7 materii, ceea ce nu se întâmplă cu nicio altă facultate din România. De asemenea, mă întorc la studenți și îmi dau seama că ați cam încetat să fiți oameni simpli și nu e nimic protocolar, aveți o proiecție socială destul de largă, știți să gândiți societatea așa cum trebuie. De asemenea, poate că nimic nu mai e ce a fost. Acum nici măcar nu mai poți să mai bârfești ca sociolog, doar discuți un caz social. Nu poți să spui ce zice ăsta, că eu gândesc și simt altceva, că imediat ți-a pus diagnosticul. Este disonanță cognitivă. De asemenea, studentul la sociologie și asistență socială nu se poate holba, face observație participativă. Și exemplul ar putea continua. Nici copilăria nu mai e aceeași după ce ai terminat sociologia. De ce? Pentru că totuși și capra cu trăiesc nu mai e o simplă capră cu trăiesc, este o familie monoparentală cu deficit funcțional. Iar de la glumă la serios pasul nu e chiar atât de mare. De ce? Pentru că
Aceste glume la care râdeți astăzi sunt glume pe care acum 3 ani de zile poate că nu le înțelegeați, nu știați teoriile, nu știați cum să le folosiți, astăzi știți cum să le utilizați, cum să le puneți în context. Aș zice în favoarea voastră și cu argumente concrete că stați facultatea sau ați absolvit o facultate care nu vă lasă să nu gândiți. De ce? Dacă în anumite domenii teoriile pot fi aplicate rigid, matematică, spre exemplu, în sociologie n-ai nicio șansă. Orice teorie trebuie aplicată unui context, trebuie gândită în contextul respectiv și adaptată a ceea ce urmează să cercetezi. Dragi studenți, nu o să țin un discurs lung, nu m-am putut abține, sunteți generația mea de suflet și n-am cum să nu vorbesc aici, deși sunt mulți profesori mai importanți care au preferat să rămână modești în bănci. Vă felicit pentru moment, să trăiți bine și fericit, pentru că ați dobândit foarte multe informații. Acum, dacă te întreb cu ce ai rămas în sociologie, poate că ți-e greu să sintetizezi în câteva secunde ce ești tu ca sociolog. În schimb, când viața te va pune într-o situație concretă, o să vă dați seama că toți acești ani de formare n-au fost degeaba și au construit foarte mult în voi, au construit sociologi buni, sociologi de carieră, care vor schimba, sper, societatea viitorului. Aș încheia spunând încă o dată felicitări sau urându-vă succes și pe mai departe. Vă așteptăm la master, vă așteptăm pe casă. Am vorbit destul, să trecem, să acordăm și niște premii și o să începem cu șefii de promoție. De la asistență socială cu media 984, Epure Denisa Ionela. De la sociologie cu media 983, Mina Elena Denisa. De la antropologie cu media 967, Cinteza Alexandra Gabriela. De la resurse umane cu media 975, Mihailă Bianca Elena. Stimați domn profesor, stimate doamne profesoare, dragi colegi, viitori sociologi, precum și onorați părinți, am petrecut împreună acești 3 ani minunați, plini de emoții, de satisfacții, dar 3 ani deosebiți în final. Faptul că mă aflu aici se datorează, în primul rând, ambiției și curajului de a merge tot înainte, cu capul în sus, dar și profesorilor, familiei și colegilor mei. Voi sunteți cei care m-ați stimulat în permanență și alături de care am parcurs acești 3 ani minunați, mult prea repezi care au trecut. Vă mulțumesc așadar tuturor, pentru că oricine dintre noi ar fi putut fi în această clipă aici. Mulțumesc părinților și surorii mele pentru încrederea și sprijinul acordat în permanență și, nu în ultimul rând, trebuie să le mulțumim împreună profesorilor noștri care ne-au deschis un nou drum și care ne sunt modele de altfel. Sper ca sub îndrumarea dumneavoastră fiecare generație de sociologi să fie din ce în ce mai bună, mai competitivă, întrucât competitivitatea și ambiția ne face din buni în mai buni. Încă o dată felicitări nouă tuturor și mult succes mai departe promoției 2016. Mă bucur că sunt astăzi aici. Sunt emoționată, nu mi-am făcut un speech. Aș vrea să mulțumesc în primul rând grupei mele pentru toate glumele proaste pe care le-am făcut în 3 ani. Profesorilor, în principal profesorului coordonator de licență, profesorului Gabriel Vâncean și tuturor colectivului de profesori. Mă bucur că am avut ambiția să ajung în acest moment aici și sper că să aveți foarte multă încredere în voi și întotdeauna știu că ambiția
ne va ajuta foarte mult. Mă bucur că sunt aici și sper ca peste 2 ani să fiu tot aici. Și le mulțumesc domnului prodecan și domnilor prodecan și domnului decan, domnului președinte al Senatului și mulțumesc! Bună ziua! Salutări tuturor celor prezenți! Eu vreau să spun doar că dacă ar mai fi să aleg încă o dată la ce specializare să merg, aș mai alege tot antropologia, pentru că cei mai mișto oameni sunt acolo, atât studenții cât și profesorii, și vreau să le mulțumesc profesorilor asociați care nu sunt prezenți aici și doctoranților care, pe lângă a ne fi profesori, ne-au fost și prieteni dragi. Și vreau să le mulțumesc încă o dată colegilor mei, Alexandra Neagu, cel mai bun șef, și tuturor celorlalți colegi. Vă mulțumesc!